cum un decod Hemming are lungimea totală de 12 biți, 8 biți de mesaj și 4 de paritate. Mesajul recepționat este 0x0b7 în hex, care este mesajul inițial. Vom începe prin a transforma din hex în binar mesajul recepționat și vom începe astfel. 0000 B este 11 în binar. B este 11. Asta înseamnă 8 plus 2 plus 1, adică în binar 10111. Îl trecem și aici. 7 va fi egal cu 4 plus 2 plus 1, adică în binar 0111. 0111. Acesta este mesajul recepționat în binar. Îl transcriem puțin mai jos pentru a avea mai mult loc. 0111. Și vom trece biții de paritate. Biții de paritate se poziționează pe puterile lui 2, adică 1, 2, 4, 8 și așa mai departe. Și avem H1, H2, H4, H8. Bun. Acum, H1 se calculează astfel. Se începe prin a grupa câte un bit. Se ia primul, unul se sare, următorul. Unul se sare, se ia următorul și tot așa. Și avem 0 plus 0 plus 1 plus 1 plus 0 plus 1 va fi egal cu 1. H2 este... Se calculează astfel. Se grupează câte două. Câte doi biți. 2, 2, 2. Așa. Și avem 0 plus 0 plus 1 plus 0 plus 0. Plus 0 plus 1 și va fi egal cu 0. H4 se fac grupări de câte 4? Se sar 4 și se iau următoarele. Cum noi nu avem, luăm doar 1. Și avem 0 plus 1 plus 0 plus 1 plus 1 egal cu 1. Asta înseamnă că avem deja două erori. H8 H8, grupările se fac de câte 8, dar cum noi nu avem, vom lua doar ce rămâne după H8 și avem 1 plus 0, plus 1, plus 1, plus 1, egal cu 0. Acum, acest cod, se formează un cod format din rezultate și se citește de jos în sus, adică 0, 1, 0, 1, echivalentului 5. Asta înseamnă că pe poziția a 5-a acestui cod există o eroare. Eroare. Pe poziția a 5-a. Vom corecta codul și avem 0, 0, 0, 0, 1 este pe poziția 5-a, adică îl vom transforma în 0, iar restul se copiază exact așa cum este. Eliminăm biții de paritate și vom rămâne cu 0, biții de paritate fiind pe pozițiile acestea. Vom rămâne cu 0, 0, 0, 1, 0,
Și acesta este rezultatul final. Problema numărul 2. Determinați secvențele de cod Hamming ale numerelor decimale 5 și 9, știind că în codificarea primară s-a folosit codul 8421. Vom începe cu 5. 5 în cod binar este 0101. Se transcrie în cod Hamming, adică H1, H2, 0, H4, 0, 1, 0, 1, H8. Acum, 0 este egal cu H1, se sare 1. Se ia următoarea. Se sare 1, se ia următoarea și tot așa. Deci 0 va fi egal cu H1 plus 0 plus 1 plus 1. Asta rezultă că H1 este egal cu 0. 0 este egal cu H2. Se iau câte 2 biți. Se sar 2, se iau următorii 2. Și avem așa. H2 plus 0 plus 0 plus 1 rezultă H2 este egal cu 1. 0 este egal cu. Acum H4 se vale la fel. O grupare de 4, următoare sare, dar noi nu mai avem ce sărim. Și avem așa, H4 plus 1 plus 0 plus 1. Rezultă, H4 este egal cu 0. 0 este egal cu H8 și așa rămâne. Rezultă, H8 este egal cu 0. Se înlocuiesc și rezultă 0, 1, H1 de aici se înlocuiește cu cel de aici. La fel și următorul. Și avem 0, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 0. Și acesta este codul Hamming al numărului 5. Următorul. 9 este egal cu 1, 0, 0, 1 în binar. Rezultă. H1, H2, 1, H4, 0, 0, 1, H8. Procedăm ca mai sus. 0 este egal cu H1 plus. Se sar la fel biții și avem H1 plus 1 plus 0 plus 1. Rezultă, H1 este egal cu 0. Mai departe, 0 este egal cu H2 și H1. H2 și 1, o grupare. Se sar 2 biți, îi luăm pe următorii. Și avem H2 plus 1 plus 0 plus 1. Rezultă, H2 este egal cu 0. Mai departe vom avea 0 este egal cu H4. La fel se grupează câte 4. Și avem H4 plus 0 plus 0 plus 1. Rezultă, H4 este egal cu 1. Mai departe, 0 este egal cu H8. Nu mai există mai departe ceva, așa că H8 este egal cu 0. Acum, funcție de ce am găsit, înlocuim un cod, în codul Hamming și obținem 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 0. Și acesta este codul Hamming pentru cifra 9. Problema numărul 3.
fie codul Hemming 0XAC6. Verificați dacă este corect. Vom începe prin a transcrie din hex în binar codul primit. A este egal cu 10, adică 8 plus 2, adică în binar 1, 0, 1, 0. C este egal cu 12, adică 8 plus 4, ceea ce în binar înseamnă 1, 1, 0, 0. 6 este egal cu 4 plus 2, adică 0, 1, 1, 0 în binar. Astfel, codul Hemming va fi 1, 0, 1, 0, 1, 1, 0, 0, 0, 1, 1, 0 în binar. Îl transcriem puțin mai jos. 1, 0, 1, 0, 1, 1, 0, 0, 0, 1, 1, 0. Așa. Acum. H1, H2, H4 și H8 sunt biții de paritate. H1 ar trebui să fie se grupează, după cum bine știți, pe sărite câte un bit și vom avea 1 plus 1 plus 1 plus 0 plus 0 plus 1, ceea ce este egal cu 0. H2 grupăm câte 2 biți, se sar 2, se grupează următorii 2, se sar 2, se iau următorii 2. Asta înseamnă 0 plus 1 plus 1 plus 0 plus 1 plus 1 și este egal cu 0. H4 grupăm câte 4 biți, sărim 4 și trecem la următorii 4, dar vom rămâne cu unul singur pentru că atâta este lungimea. Și avem 0 plus 1 plus 1 plus 0 plus 0 și este egal cu 0. H8 grupăm câte 8 biți, din păcate avem doar 5 și vom avea 0 plus 0 plus 1 plus 1 plus 0 este egal cu 0. Asta înseamnă că nu există nicio eroare, iar codul este corect.